40% dintre angajați consideră jobul cel mai facil mod de a-și întâlni perechea, iar jumătatea dintre ei cunosc cel puțin o situație când colegii au depășit granițele profesionale în team building. Socializarea și faptul că angajații români petrec o mare parte a zilei la locul de muncă favorizează apariția relațiilor romantice la birou. Astfel, jobul rămâne în continuare pentru angajați locul cel mai comun pentru a-și găsi jumătatea, iar activitățile și deplasările cu echipa de tip team building în afara biroului pot crea un context pentru apariția unor astfel de relații, potrivit sondajului de Valentine's Day realizat de platforma de recrutare online Best Jobs. În acest sens, 35% dintre angajații români și-au cunoscut partenerul actual la locul de muncă sau au avut în trecut relații rezultate din interacțiunile profesionale. Peste 39% spun că astfel își pot găsi cel mai ușor perechea, comparativ cu 13% care apelează la rețelele sociale, prieteni comuni, peste 12% sau ieșiri în oraș, 11%. Totodată, 48% sunt siguri că în cadrul activităților cu echipa în afara biroului pot apărea relații amoroase între colegi și 1-2 angajați. Cunoaște cel puțin o situație în care colegi de muncă au dezvoltat o astfel de relație în cadrul unor anumite activități. 15% dintre angajații care au participat la sondajul Best Jobs spun că au lucrat sau lucrează în prezent cu partenerul în aceeași companie. Dintre cei care își au printre colegi jumătatea, 35%, afirmă că principalul avantaj este că acesta înțelege suișurile și coborâșurile cu care se confruntă. 19% sunt de părere că astfel se pot sprijini reciproc cu informații, iar 16% sunt inspirați de partenerul lor atunci când trec printr-un blocaj creativ. De asemenea, 16% sunt de părere că sunt mai buni la job atunci când lucrează alături de partener și astfel scad șansele de a intra într-un burnout, aproximativ 7%, mai ales în contextul în care împart biroul de acasă. Luna februarie este dedicată de regulă relațiilor romantice, dar este totodată și o lună care îndeamnă la gesturi de bunătate și de afecțiune față de cei din jur. În general, mai ales că pe 17 februarie este ziua faptelor bune. Astfel, pentru a întări legăturile de la birou, peste 38% au preluat parte din activități sau proiecte în locul unui coleg care avea deja prea multe pe listă, în timp ce aproape 28% au scris o scrisoare de încurajare unui coleg care trecea printr-o perioadă complicată, iar 22% au lăudat un coleg, o colegă în fața șefei. Alții angajați au invitat un coleg la prânz sau la o cafea sau au trimis un coș cu bunătăți unei colege. Sondajul a fost efectuat în perioada ianuarie-februarie pe un eșantion de 1077 de utilizatori de internet, relatează adevărul.ro.